Salut, oameni buni, ce faceți? Eu sunt Denis și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Mai mult, o promovare. Vreau să-i fac o promovare lui Glazer. Am făcut ceva? Lui Glazer Răzvan, e vecinul meu. Și vreau în primul rând să vă urez Paște fericit, să fiți sănătoși și în ultima timp, înainte să vină Paștele, Răzvan nu mai vorbește cu mine și nu prea știu de ce. Și am zis să-i fac o promovare, are 6 abonați, face treabă bună, joacă Brawl Stars, editează videoclipurile omul, le face cum trebuie, mie îmi place. M-am și abonat și dacă dați like și vă abonați la dânsul, scrieți în comentarii la astea 3 videoclipuri a lui și el va da inimioare și like-uri la comentariile voastre. Vă implor din suflet, abonați-vă și la el, că e un începător de videoclipuri, cum am fost și un începător și încă mai sunt, am 17 abonați și ai de ăștia 17 abonați a mei să vină și pe la el să-i dea eu acolo un clopoțel să facă ting-ting când postează el ceva nou și Doamne ajută să strângă și el mai mulți abonați. N-am ce spune, mă. Vă urez Paște fericit. Pa, pa, eu am fost Denis. Și apăsați butonul de like. Sunt afară în momentul ăsta. Pa!